Vă salut, prieteni! Astăzi vom vorbi despre înțelepciunea poporului spaniol și proverbele lor. Scriitorul prost dă vina pe pan. Neîncrederea și dragostea nu mănâncă niciodată din același blid. Mama succesului e hărnicie. Lenea este cheia spre sărăcie. A vorbi fără a gândi înseamnă a trage fără a ținti. Frumusețea de la natură dăinuie până la moarte. Cu cei bogați și puternici trebuie să ai răbdare. Frica îl urmărește pe cel care trăiește necinstit. Un bărbat îndrăgostit este mai dibaci decât 100 de avocați. Cine te iubește te face să plângi, iar cine te urăște te face să râzi. Un tablou pictat și o bătălie sunt două lucruri ce trebuie văzute de departe. Familia e o frânghie ale cărei noduri nu se desfac niciodată. Un om înțelept îți schimbă părere, un om prost niciodată. O căsătorie fericită este una în care nu ai nici soacră și nici cumnată. Fulgerul și dragostea lasă hainele intacte și inima cenușă. Când femeia vrea poziția capră, înseamnă că vrea să fie penetrată adânc. Cine te vorbește de rău în lipsă, se teme de tine când ești de față. Mai bine singur decât în companie proastă. Nu uita să-mi dai un like și să te abonezi la canal și apasă clopoțelul pentru a fi notificat când postez ceva nou. Ne revedem în video următor.